Salutare tuturor și bine v-am regăsit. A trecut ceva vreme de când n-am mai postat nimic pe canal și revin, din păcate, cu o veste proastă pentru mine. De dimineață m-am trezit, mi-am băut cafeluța, m-am uitat printre pozele din telefon și am dat peste cele din Grecia de când am fost anul trecut. Și am zis, băi, n-am postat atunci așa un set de fotografii și zic, hai să pun acum, așa de dragul vremurilor mai libere, și postez pozele după ce mă chinui să le editez, să le tai, să se vadă bine, nu că am nu știu ce skill-uri pe partea asta, dar am zis să fac cât pot de mult. Și le postez și primesc apoi un mesaj de la un cont de Instagram, gen chiar al Instagramului, care părea autentic, avea foarte, foarte mulți urmăritori, au dat acolo și o adresă și uh, un e-mail la care să scriu un caz de ceva și îmi spunea că am încălcat drepturile de autor. Ok, ce drepturi de autor? Pozele sunt făcute de mine, de telefonul meu săracul. Opa! Tot spart și vai de capul lui fostul meu telefon și eram, dude, ce drepturi, că sunt ale mele, dar nu m-am auto-reclamat pe mine. Și le dau acolo un mesaj scurt în care le spun că ok, despre ce este vorba, pentru că nu am încălcat niciun drept de autor, pozele sunt ale mele și mi-au dat un link pe care să intru și să uh, sesizez această reclamație din partea lor, gen ca și cum, băi, stați că eu sunt, deci nu faceți nimic, și îmi și spuneau că în 24 de ore mi se va șterge contul de Instagram. Și eram, stați puțin, ce să-mi dezactivați, nu înțeleg ce se întâmplă. Și șterg pozele, le pun din nou, că am zis, băi, poate ceva, nu știu, am pus un hashtag greșit sau mai știu eu ce zmeilor. Băi, fratele meu, și nu pun bine pozele, am apucat să fac 2 like-uri și m-am trezit cu contul închis. Deci, efectiv, m-am deconectat, am intrat și de pe celălalt telefon, la fel s-a întâmplat, am intrat și de pe laptop. Și eram ok, deci treaba asta e foarte serioasă. Și am intrat pe adresa de e-mail și mi-a arătat că cineva s-a conectat cu o adresă foarte ciudată din București și că a schimbat adresa de e-mail cea veche cu una nouă. Și ok, nu găsesc unde pot să fac o reclamație. Am tot căutat pe internet, am intrat pe Facebook, am căutat pagina Instagramului, am intrat pe Instagram să caut pagina Instagramului, am încercat să dau, îmi spunea acolo că trebuie să dau un soi de anulare în caz că s-a făcut o conectare dubioasă, dar nu mi-apare nimic, îi spuneau de un link, dar eu n-am primit pe mail niciun link. Și într-un final am trimis un mesaj pe Instagramului, dar încă n-am avut nicio reacție și gen aici este primul mail, opa, așa, în care spune că un Samsung nu știu ce, la ora 2 am, boule. Dar zice că din București, nu știu de ce, fiindcă avem același fus orar și în Alba Iulia și în București, dar mă rog. Și am mai primit unul cu acea adresă de e-mail care nu e nici măcar din cele două mari cunoscute la final cu Aron și așa. Și spune, securizează contul aici. Dacă îmi dau aici și îmi cere să introduc numele contului de Instagram, îmi spune că nu există. Am încercat și cu e-mailul, am încercat și cu numărul de telefon. Nu merge și nu știu prin ce proces trebuie să trec ca să pot să-mi recuperez contul. Și în caz că știți, lăsați-mi în comentarii sau scrieți-mi pe Facebook ce mi-a mai rămas din conturile de socializare, pentru că nu vreau să las treaba asta așa. E contul meu, într-adevăr, era mai nou și n-aveam foarte multe postări și foarte mulți urmăritori, pentru că contul acela l-am creat special să postez tot ce ține de munca mea, de cărți, de teatru, de film, de muzică, de ce zmeu mai fac eu. Și, n-ai contul meu.
Și nu înțeleg de ce a apărut problema asta cu încălcarea drepturilor de autor. Am dovadă că pozele sunt făcute de mine pentru că sunt în telefonul meu și apare sursa creierii lor și data. Și am dovadă că în acea dată am fost acolo și am făcut pozele. Deci am destule dovezi, doar că nu găsesc modalitatea prin care pot să dovedesc Instagramului că este contul meu, că pozele sunt ale mele și că acel mesaj primit este o greșeală sau o neînțelegere, pentru că așa și este. Da. Păi ce vai bun am avut când m-am trezit. Și acum l-am pierdut cu problema asta. Așadar, dacă știți vreo modalitate prin care aș putea să iau legătura sau să sesizez această problemă mai repede și să primesc un răspuns, dar nu de la un robot pus de Instagram care să trimită mesaje automate, ci chiar cu o persoană, lăsați-mi în comentarii sau trimiteți-mi un mesaj pe pagina mea Clubbook de pe Facebook. Zi frumoasă și nu uitați să vă securizați cât puteți de mult contul de Instagram, să nu treceți prin ce am trecut eu.